Salut! Bine ați venit din nou pe vlogul cu rulote. Dacă nu v-ați abonat deja, apăsați butonul de subscribe și clopoțelul și veți primi o notificare de fiecare dată când încarc un nou video. Eu sunt Cosmin Man și mă ocup de partea tehnică la unul dintre principalii dealeri de autorulote și articole de camping din România. Prin acest vlog doresc să răspund la cât mai multe dintre întrebările care mi se pun în mod frecvent și vreau să vin în fața voastră cu toate aceste informații pentru că sunt sigur că vă vor ajuta pe mulți dintre voi. Astăzi vom discuta puțin despre gaz. Fiind iarnă, încălzirea și implicit gazul sunt un subiect important pentru rulotiști. Gazul este folosit pentru sistemele de încălzire, prepararea apei calde, pentru frigider și pentru gătit. Există însă mai multe tipuri de gaz care se pot folosi la o rulotă. Astfel, se poate folosi propan, butan sau GPL și vom discuta despre fiecare dintre acestea pe rând. Propanul este cel mai potrivit gaz pentru a fi folosit la rulotă. El are un punct de fierbere foarte jos. Asta înseamnă că vaporizează chiar și la minus 20 de grade Celsius. Ce înseamnă că vaporizează? Probabil mulți dintre voi ați pățit să vă înghețe butelia. De fapt, ce se întâmplă? Gazul în butelie, în rezervor, este lichid. El este sub presiune. În momentul în care presiunea scade prin deschiderea robinetului, presiunea în rezervor, în butelie scade, dacă temperatura este în intervalul de fierbere al gazului, el începe să fiarbă și vaporizează, adică se transformă din stare lichidă în stare gazoasă. De asta când scuturați o butelie se aude înăuntru un lichid, pentru că înăuntru el este lichid, nu este gazos. Dar trebuie să fim conștienți că aceste gaze au temperaturi diferite de fierbere. Dacă propanul fierbe și la minus 20 de grade Celsius, butanul nu mai fierbe sub 3-4 grade Celsius. Adică, pe măsură ce ne apropiem de temperatura respectivă, presiunea gazului scade. Iar dacă coborâm sub această valoare, nici măcar nu mai curge gaz, nu mai iese gaz în stare gazoasă, pentru că el nu mai vaporizează. După cum vă spuneam, cel mai bun gaz pentru rulote este propan. Din păcate, în România este destul de greu de găsit. Au început să apară la unele stații petrol butelii de schimb cu propan. De asemenea, la firmele care se ocupă de combustibil pentru motostivuitoare, se mai poate găsi propan, pentru că aceste motostivuitoare, multe dintre ele funcționează cu propan. În alte țări, de exemplu în Germania, propanul este foarte des folosit și foarte ușor de găsit, putând fi schimbat la stațiile de combustibil, exact cum este la noi la Petrom, la Rompetrol, la ei îți iei butelii cu propan. Deci, ideal este să folosim propan. Cel mai folosit gaz în România însă este butanul. Acesta este gazul clasic pe care îl iei de la Petrom, de la Rompetrol, în acele butelii albastre și este destinat în special pentru folosirea la aparatele de gătit casnice, la aragaz. Are o putere calorică mai mare decât propanul, dar marele dezavantaj este acela că are punctul de fierbere în jurul a 4 grade Celsius. Deci sub această temperatură este destul de greu să te folosești de butan. Dacă ați văzut la țară, mulți pârlesc porcul cu butelie de gaz și de multe ori bagă într-un recipient cu apă caldă acea butelie pentru a ridica temperatura și pentru a favoriza fierberea gazului și vaporizarea, pentru că altfel nu funcționează efectiv, nu ai presiune. Dacă vrei să folosești butan, atunci trebuie să ai în vedere că în anotimpul rece vor fi probleme cu el. Există mai multe variante de a rezolva aceste probleme. Mulți folosesc pături electrice de încălzire pentru butelii sau guri de ventilație care suflă aer cald din sistemul de încălzire Trumavent în compartimentul buteliei pentru a o încălzi. Mai există acele dispozitive care se numesc ICEX, care se montează pe regulatorul de tip Truma Secu-Motion. Dintre toate acestea, doar varianta din urmă este aprobată de normativele care tratează gazul, pentru că toate celelalte sunt improvizații și în afara țării nu sunt acceptate.
Și acum ajungem la varianta a treia, care este GPL-ul, gazul petrolier lichefiat. Ce este GPL-ul? GPL-ul este un amestec de butan și propan. Există GPL de vară și GPL de iarnă. Cel de vară are procentul de butan mai mare, iar cel de iarnă are procentul de propan mai mare. Problema cu GPL-ul este că el este gândit pentru a alimenta motoarele cu combustie internă, iar la aceste instalații, vaporizarea se produce într-un vaporizator extern. Adică gazul merge în stare lichidă până la vaporizator și abia acolo trece din stare lichidă în stare gazoasă, iar vaporizatorul este încălzit cu lichidul de răcire al mașinii. De asta niciodată nu am văzut o mașină pe GPL care să nu funcționeze pe GPL iarna, la minus 10 grade, de exemplu. Pentru că nu are problema aceasta cu vaporizarea, vaporizatorul fiind încălzit. În cazul nostru, buteliile nu sunt încălzite și atunci, noi dacă avem în respectivul recipient, să zicem 60% propan, 40% butan. Ce se întâmplă? Dăm drumul la căldură. Merge, pornește, arde fără probleme. Afară sunt minus 15 grade. Funcționează și vedem peste câteva ore sau o zi, două, că nu mai are presiune. Luăm butelia, o scuturăm, auzim că are lichid în ea, punem detectorul de gaz, de nivel al gazului și vedem că avem gaz și totuși nu merge. Ce se întâmplă? Ei bine, noi am folosit propanul din amestec, dar butanul, deoarece temperatura a fost mai mică de 4 grade Celsius, nu a mai vaporizat. El rămâne acolo în stare lichidă. Dacă se încălzește butelia, va vaporiza și butanul. Acesta este motivul pentru care mulți spun apă, este apă în gaz și rămâne apă în butelie. Nu rămâne nicio apă în butelie, este butanul care nu a vaporizat din cauza frigului. Așadar, iarna vom folosi obligatoriu fie propan, fie GPL, amestec de butan cu propan, având însă grijă ca de fiecare dată când mergem cu autorulota, chiar dacă mai avem gaz în butelii, să facem plinul, pentru că în perioada rece va arde preponderent propanul. Bineînțeles, după ce autorulota este încălzită câteva ore, temperatura crește puțin și în compartimentul buteliei și atunci vom începe să folosim și din acel butan. Mulți folosesc, de exemplu, un uscător de păr la 12 V pe post de dispozitiv pentru situații de urgență și în cazul în care ajung la o astfel de problemă, încălzesc butelia cu acel fân și crescând temperatura începe să vaporizeze și butan. Sunt soluții și noi românii suntem chiar inventivi la ele, dar atenție, în străinătate ele nu sunt acceptate. Acesta este și motivul pentru care, de exemplu, în Germania se vând foarte puține rezervoare GPL reîncărcabile, pentru că la ei propanul îl găsești pe toate gardurile și dai o butelie la schimb și ți-ai luat propan. În schimb, în țările din Europa de Est, Polonia, Slovacia, România, Ungaria și Bulgaria, aceste sisteme de rezervoare GPL sunt foarte, foarte bine vândute. Cam atât despre gaz. Apăsați pe butonul de subscribe ca să primiți notificări și data viitoare când încarc un video. Vă aștept să reveniți. Salut!